Bună ziua, sunt Pandit la Games IT și astăzi jucăm Minecraft. Mi-am instalat ceva de pe Minecraft PE Master, Tomcrafter 2. Nu știu cum este. Este un parcurs, știu sigur, asta normal că am văzut. Și haideți să începem episodul. Ca atare. Da, știu asta. The story takes place in Egypt. Your mission is to find for a long time hidden artifact. Tutankhamon's helmet. Dar mă interesează legenda. Creator nu mă interesează. Deci... What the heck? Set difficulty to max. Deci măta. Și acum ce fac? Cred că mă duc pe ușa asta. Sigur. Să vedem. Deci să înceapă distracția. YouTube channel Minecraft Skyler. Așa. Fire resistance. Oh, o grămadă de pui prăjiți. L-am luat tot. Mă echipez. Ca atare și gata. Proces? Nu. Ciudat. What the heck? What the heck? What the heck is this? No! Oi. Viață. Yeah, thank you very much. Așa, chest. Iron. Bread. Și acum ce fac? Mă rog. Eu acum ce fac? Te duci? Ce naiba? Crafting 6. Mă. Da. I expect cost. Gata, da. Ce fac? Mă dă. Unde stați pe el? Nu m-am prins. Deci, cum adică... Gata, merg pe astea. Deci, astea. Pe bune. Ribim. Ce bine. Bun, deci mi-e tot în jos. Slime block. Serios. Au!
Really? De ce mi-ai mai dat, mă rog frumos, să bilează dacă nu trebuie la nimic? Cred că o să-mi trebuie mai târziu, dar de ce mi le-a dat de pe acum? Dacă mă duce la The Six Sengar. Să mor eu dacă-s golem. Ah! Bă! Bun. Așa, bun. What the heck? Ai, nu uite! Măta! Că am mâncat-o cu ei. Au! Am să... Ok. Bun. No! Really? Bă, Minecraft Tyler, măta. Stea super. Să-mi uite mai arăt că am convins. Sau că nu bine la 12 noapte. Da, uitați. Să vedeți cum mă descurc. Propunerie. Stați că dau hack. Video imediat. Gata, am revenit. What the heck? Bă, la cât de mult? Wow. Diamond. Oh, checkpoint. What the heck? What the heck? Și mai trebuie? Măta! Oi de capul meu! Sursen. Iar YouTube Minecraft Tyler, măta. Bun. Asta să mă echipez. Reechipez. Diamond boots. Bun. Jump down. Merg pe scări. Nu-s fraier. Oh my! Oh. Au. Oh my god. Hook. Au! Măta. Au asta. What the heck? What the heck? Doamne, măta. Bun. Aici ce trebuie să... Ai de capul meu. Hai de capul meu și de viața mea. Nici acasă, zombie, doi mei. Măta! Ia stai, mă, nene, mă, dar ce-ai făcut, mă, nene, mă? Da, până aici. O să o fi engagement, măta. What the heck, mai vin mult. YOLO. Oh, what the heck? Măta! Deci măta. Să mor tu, măta. Măta, nu mă omoră. Măta. Oh, Gadi, really? Că mă enervează. Ah, măta! Iși. Așa, ușor, câștigător. Oh, really? Stai că lopată!
gata, până de aici, mai dă din locul tău. Nu-ți mai permis să dai neroii mei. De asta de-am fi lângă ce că am fost lăsat. Bun. He, am distrus. Am distrus acum. În fine. Dăm înapoi la max. Hai, gata, hai că acum nu mai fie zombie. Sper. Sau proștete. Hai să avem informații. Torches are useful for detection of spawn. Las mai multe. Shit. Bine. Bombe. Oh shit. What the? Ce mai fost și căcăria asta? Yup, eroină, eroină, Ah. Deci trebuie să sar, adică sar. Mosca, sare. Dar sare ca un sare. Mă, da. Eu sparg ușa. Intră hoțul la tine în casă și ai fost nesimțit. Oh, da. Oh, da. Este. What the heck? Ah. Adică da. Să-ți bagi joc de mine? Jup. Ah, am murit. Sper că v-a plăcut episodul meu și sper că v-a plăcut și mapa. Și mie mi-a plăcut. Și sper să-mi placă și like-urile și comentariile pe care mi le-ați dat. La revedere!